Biserica Buna Vestire a desfășurat recent la Chișinău un seminar de creștere spirituală. Este un eveniment tradițional organizat de 2 ori în an, care are ca scop echiparea credincioșilor în vederea lucrării de misiune. De această dată, participanții au studiat primele capitole din Epistola către Evrei. Deci cel care era mort în păcatele lui, gata, din moment ce a devenit copilul lui Dumnezeu, l-a primit pe Domnul Iisus, a intrat în nou legământ, puterea lui Dumnezeu se desfășoară în omul acesta. Face parte din biserică, alcătuiește biserica și în biserică, zice, plinătatea Domnului Iisus acolo. Acolo se desfășoară, în noi. Elementul cheie al acestor seminare îl constituie descoperirea personală a doctrinelor biblice, informațiile de temelie a credinței creștine. Fiecare credincios lucrează în manualul propriu, unde urmărește textul și își face observațiile. Da, acest seminar este foarte important pentru noi. De fiecare dată când venim la acest seminar, noi parcă ne umplem bateriile. Totdeauna vedem lucruri noi, mai ales această carte Evrei, extraordinară. Așa niște lucruri clare am observat despre îngeri, despre Dumnezeu, despre Iisus, că omul este mai presus ca îngerii, așa cum l-a creat Dumnezeu. Nu știu, așa parcă te încurajează de nou și îți dă aripi în lucrarea și în toată viața de credință. Eu le găsesc deosebit de importante seminarele acestea. Pentru un creștin, cel mai important este învățătura. Pentru biserică, învățătura sănătoasă. Dacă oamenii nu mai sunt înrădăcinați bine în Scripturi, atunci vin toate problemele în viețile lor, în familiile lor, în biserică. Și noi trăim într-o vreme în care tot mai puțin și mai puțin se studiază Scripturile. Din pricina aceasta, biserica își pierde puterea, își pierde impactul care trebuie să-l aibă. Iată, de asta insist ca și păstor să avem seminarele acestea, pentru că este o împrospătare. Oamenii pe parcursul verii, eu știu, undeva își mai pierd disciplina personală, intervine ceva și atunci vreau ca seminarele astea să fie, revenim toți la studiu biblic, la disciplina asta, oamenii își rededică viețile lor, se cercetează în lumina Scripturilor, oamenii revin înapoi în grupele de studiu biblic, oamenii numai decât au o creștere spirituală, exact așa cum am spus, că asta este destinația seminarilor, creștere spirituală, și toți care au venit la seminarele astea mărturisesc că seminarele le aduc creștere spirituală și mai ales le aduc motivație ca să continue să studieze așa, că după aia vor continua și cursul acesta îl vor studia în grupele lor, în grupele mici din biserică. Biserica este împărțită pe grupe mici, oamenii merg o dată în săptămână și completează o parte de lecții în grup, restul completează individual și apoi ne întâlnim toți în Zoom și discutăm lecția. Înainte de seminar, liderii bisericii se întrunesc pentru o zi întreagă în vederea analizei semestriale și planificării celor mai importante evenimente și aspecte ale activității bisericii. Întâlnirile astea sunt întâlniri strategice. Eu tare mult țin la întâlnirile astea și foarte mult insist să fac întâlnirile astea. Pentru că, vezi, când ne întâlnim, facem ședințele comitetului, noi discutăm lucrurile care sunt la zi. Eu știu ce s-a întâmplat, ce se întâmplă, lucruri care trebuie să mai degrabă executate așa la moment, dar întâlnirile astea sunt tocmai pentru viziune, pentru a privi mai departe, pentru o perioadă mai lungă, să vedem ce merge bine, pentru a analiza. Prima parte a zilei o petrecem prin a analiza lucrarea care am făcut-o. Iată, acum am făcut o analiză a lucrării din vară, ce s-a făcut în vară și apoi după asta planificăm lucrarea până în vara viitoare. Cam așa se împarte la noi activitatea. Și noi am putut în linii mari să privim înainte ce vrem să facem, ce vrem să facem diferit, care e viziunea noastră până la vara viitoare. Eu le găsesc deosebit de importante și atunci toți mergem într-o direcție. Pe urmă lucrăm detaliile, de acum la ședințele care le avem pe parcursul anului, în fiecare săptămână sau odată la 2 săptămâni, noi lucrăm la detalii. Următorul seminar de creștere spirituală este planificat pentru perioada 26-28 mai. Orice doritor de a studia Sfintele Scripturi este așteptat cu drag.